Uneori, cele mai înfricoșătoare povești nu sunt cele pe care le citim pe internet, ci cele care ne sunt transmise prin sânge. Astăzi vreau să vă povestesc ceva ce mama mea a pățit pe când era doar un copil de 12 ani. S-a întâmplat într-o seară de demult, într-un sat unde timpul părea să stea pe loc. Ea și fratele ei mai mic au fost lăsați în grija unor prieteni de familie. O vizită care trebuia să fie sigură, dar care s-a transformat într-o confruntare cu ceva ce nu aparține acestei lumi. Este povestea casei unde obiectele au prins viață și a nucului care a refuzat să-i lase să plece. Era o perioadă în care curentul electric era un lux, iar satele erau stăpânite de o beznă absolută imediat ce soarele apunea. Casa în care au ajuns era una veche, cu tavanul jos și pereți care păreau să respire odată cu tine. Prietenii părinților lor erau oameni respectați, dar despre care se șoptea pe la colțuri că se ocupă cu lucruri necurate, că ghicesc și că pot chema spirite. Mama îmi spunea mereu că din momentul în care a trecut pragul, a simțit că aerul a devenit greu. Nu era doar o senzație, era ca și cum spațiul din cameră devenise uscos, dens, ca și cum trebuia să depui efort pur și simplu ca să te miști dintr-un colț în altul. Singura lumină venea de la lămpile cu gaz, ale căror plăcări aruncau umbre deformate pe pereții de pământ. Pe măsură ce noaptea se adâncea, liniștea a fost spartă de ceva imposibil. Lămpile cu gaz au început să se stingă și să se aprindă singure, cu un sunet uscat, de parcă cineva le sufla fitilul, doar ca să-l reaprindă o secundă mai târziu. Apoi s-a auzit zgomotul metalic din bucătărie. Ochiurile grele de fontă ale plitei au început să se ridice singure în aer. Mama și fratele ei priveau înmărmuriți cum cercurile alea de fier pluteau la câțiva centimetri, se roteau încet, apoi cădeau înapoi cu o forță care făcea toată casa să vibreze. Dar cea mai stranie imagine a fost pe tavan. Zeci de șoareci ieșiseră din crăpături, dar nu alergau pe jos, alergau pe tavan, cu spatele în jos, sfidând gravitația, chițăind într-un ritm care nu suna animal, ci a batjocură. Afară, un vânt apărut de nicăieri izbea geamurile cu o furie oarbă, de parcă voia să intre peste ei înăuntru. N-au mai rezistat, au rupt-o la fugă, cu inima cât un purice, ieșind din casa aceea care părea să se prăbușească peste ei. Dar curtea era lungă, iar la ieșire, exact lângă poartă, stătea un nuc uriaș, un gigant negru care părea să vegheze granița proprietății. În timp ce fugeau pe uliță, au început să simtă lovituri violente în spate. Poc, poc, cineva
arunca după ei cu nuci, cu o precizie și cu o forță incredibilă. S-au întors amândoi, crezând că stăpânul casei îi urmărește, dar sub lumina lunii, nucul era singur. Ramurile îi se zbăteau violent, deși vântul se oprește brusc. Nu era nimeni în copac, nici o siluetă, nici un copil, nimic, doar nucul care arunca cu roadele sale după ei, ca și cum ar fi vrut să se lase o amprentă dureroasă despre ceea ce văzuseră. Au ajuns acasă, plângând, cu spatele plin de urme roșii, dar n-au primit niciodată o explicație. Prietenii de familie au tăcut, iar părinții lor au preferat să nu pună întrebări. Dar pentru mama, acea noapte a rămas o rană deschisă. Nu a fost o legendă, a fost momentul care i-a marcat copilăria. Și acum, când trece pe lângă un nuc bătrân sau când vede o flacără de lampă tremurând fără motiv, simte același frig în ceafă, certitudinea că realitatea nu este întotdeauna ceea ce pare. Voi, ce povești aveți ascunse în familie, întâmplări pe care nimeni n-a putut să le explice? Spuneți-ne povestea voastră în comentarii. Suntem portalul din umbră. Rămâneți în lumină cât mai puteți.